Plăcinte cu brânză la cuptor, cea mai simplă și rapidă rețetă. Sunt foioase și suculente. Hai să vezi cât de simplu se prepară. Mai întâi vom pregăti umplutura. Eu am folosit 550 grame brânză de vaci. Am adăugat 2 ouă, 2 linguri cu smântână, eu am pus de 20%, voi puneți de care aveți, sare după gust și amestecăm totul foarte bine. Am folosit foi filo, am pus pe masă o foaie, am uns-o bine cu un topit sau cu ulei, puteți unge. Am adăugat deasupra încă o foaie, din nou am uns cu unt. Și ultima foaie, 3 foi voi folosi pentru o plăcintă. Ungem cu unt, adăugăm umplutura, rulăm și adăugăm plăcințelele într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Mie mi-au ieșit 5 plăcinte. Apoi, într-un bol vom sparge 2 ouă, 2 linguri cu smântână, un pic de sare, amestecăm și cu această compoziție vom unge plăcintele. Dacă vă mai rămâne din compoziție, turnați așa pe deasupra, vor ieși mai moi și mai bune. Și dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 40-45 de minute.